Bună ziua, Pirlimile! Cu voi iarăși Eleonora Vasilevna astăzi. Așa de multe prieteni ați scris mie pe Instagram, este iac să vă arăt eu cum gătesc eu babă neagră de la nordul Moldovei, ori ca la nordul Moldovei. Uf! Haideți împreună, prietele, să ne aducem aminte de copilărie, de miros și ala. Gătim astăzi împreună și Eleonora vă arată tot ce poate e face, da? Și cum s-aș duce life hack, dacă ascultați ghinii pe Eleonora, vă străiți toată viața cu formații voștri, toată viața străiți, da? Fetițele mele, ascultați mai timp și faceți tot ce face Eleonora și ați vă primească o babă tare, tare gustoasă. Ia că aici ea avem păine, păinuță punem aici ea. În mai departe, ia că aici ea avem zahăraș. Zahărașul ia că merge la noi aici, ia. Și mai este mai departe, așa ea. Ulei, ulei de floarea soarelui, ia că punem aici ea. Și acum, fetele mele, ghinișor trebuie amestecat. Da, ghinișor amestecat. Ia că așa, fetele mele, după ce am amestecat ghini, așa ea, adăugăm chifir. Chifiraș, ia ca așa ia adăugăm și iarăși trebuie foarte bine de amestecat, ia ca așa amestecăm ghinișor, ghinișor. Secretul aici în bicarbonat de sodiu, fetelor, punem ia ca așa ia o lingură, uitați-vă o lingură, și încă jumătate, și încă jumătate punem. Nu vă temeți, nu vă temeți, și încă știți și voi pune Eleonorcic, așa că sneroasă tăt casa, așa că grișa sunt din... După asta ia, după casă, ia uitați-vă, un parașoc de este ia de vanilică, ia ca așa zahăraș. Ui, și neroasă frumușel, se duce figura mea, simt eu cum se duce, ui, și ghinișor trebuie încă o dată de amestecat. Nu, fetițele mele, ia că așa ceva la noi s-a primit, acum adăugăm lăptică, ia că așa ia lăptică, adăugăm și știți cum s-aș zice, și sănătoși noi, haideți, am dat. Of, nu, aici ea trebuie, nu trebuie de băut, aici în coptură trebuie de pus, nu bieți fetelor că nu-i ghine pentru sănătate. Ia că așa ia, și încă o dată trebuie ghinișor, ghinișor, sir, amestecăm și după ce am amestecat o punem într-o parte și ne apucăm de ouă. Așa, fetițele mele, și v-am spus eu că ne apucăm de ouă, ia că este ea, sunt ușoarele noastre. Și noi trebuie tare, tare ghine să le batem, fetelor, e foarte important să le batem ghine. Așa, tocmai așa, să și vă groasă și frumoasă. În timpul ăsta, când noi le batem, îți vă 7-8 minute să le batem, așa, ghinișor noi, da? Punem roala să încălzească la 180 de grade. Trebuie foarte bine să fie roala încălzită și acum vă arăt și să primești la ei. Ia uitați-vă și de frumușele la noi s-au primit, uitați-vă, cu oxigen, cu oxigen. Și trebuie tot asta să încorporăm. Fetițele mele, încorporăm tot asta, amestecăm binișor. E binișor, ia, că așa ia. Baba neagră iubește să fie coapte într-un șaun cu pereții groși. Ia uitați-vă și la mine și ea. Altceva n-am, dar voi vă spun eu că trebuie neapărat să fie un șaunel gros. Cât de gros voi puteți să-l găsiți. Așa, aici avem o bucățică de unt topit. Și trebuie ghinișor, ghinișor să ungem, să ungem. Și unelul nostru, ghinișor așa ia-l ungem și după asta noi trebuie să-l presurăm, fetelor. Eu am niște pismeți, știți voi, eu din când în când așa mai duc dietă, că nu uitați că eu sunt nutriționist la mele și o dietă acolo, eu și mai mănânc eu pismeți, ia că așa ia, voi trebuie să adăugați aici ia, ia uitați-vă, iată așa ia niște pismeți, adaug eu aici ia și gata, și gata, și baba, o turnăm, ia uitați-vă și de frumușel. O, turneam, nu, ia că așa ia, uuu, și de frumoasă și pufoasă ia. Neapărat, nu uitați să puneți căpășelul și o punem în rolă pe 90 de minute la 180 de grade. După asta, fetelor, tot pe 90 de minute dădeam la 100 de grade. Și după ce o stânșiți, e foarte, foarte important, 30 de minute să nu vă atingeți de dânsa. Lăsați-o așa să odihnească, e în pace și după asta să fie foarte, foarte gustoasă. Să vă arăt și s-o primit la mine. Prințezele mele, ia că așa frumusețe, uitați-vă, doamne, da și gustoșenie. Vedeți? Vedeți? Dar gustășenic nu vă putre, da, muș griș, avem pe zapacul vine, vă spun eu. Fetelor, nu uitați să vă abonați pe Instagram-ul meu, pe Facebook-ul meu și YouTube-ul meu. Da, da, pe Instagram eu încă arăt ceva istorie din America, așa că abonați-vă și priviți-mă. V-am pupat și vă doresc toate cele bune, fetelor, vă iubesc, da?